Bună, ce faceți? Astăzi o să ne jucăm Minecraft și o să fac o hartă nouă să ne jucăm. Să-mi ziceți în comentarii ce trebuie să mai fac. Dacă mai vedeți vreun diamant sau ceva. Acum băgăm în survival. Așa, pun tot ce-mi trebuie. Și spuneți dacă vrei să băgăm niște moduri și o numim cum o facem. Dacă vreți să mai ne jucăm și cu altcineva, în sfârșit s-a făcut mapa. Bă, ce lava aia acolo, dar în fine. Eu am Minecraft original, să știți. Niște lemne. Eu să învăța cu alte controle și de aia și nu pe astea. Să ne facem niște unelte. Spear-ul. Iau unul, fac unul. Și un pickaxe. S-a făcut update la joc de câte observ eu. Acum mă duc în jos. Am niște piatră. Luăm învârtiți 10-20 de blocuri. Să am bine luăm 10 ca să ne grăbim că o să vină noaptea. Și dacă o să vreți să jucăm și alte jocuri, ne jucăm. Și pe Roblox și în afară de alte jocuri, dar să știți că pe telefon eu. Și nu prea spun să joc Minecraft, să știți. Mi-am făcut niște unelte. Mină. Bine, bine. Aici o să mergem și noi, dar cred că e în episodul următor. Acum ne jucăm un pic 10 sau 20 de minute. După aceea închid și o să fac mâine mai multe un episod. Sau Minecraft sau Roblox, decideți voi. Acum ne ducem înapoi de unde am plecat, de aici. Parcă văzusem niște cufroiotea. Știu că acolo este armurul de cucu. Aia loc cucu. Îl văd la furnal.
Mai mult. Ne facem o armură. Punem niște lemn. Ce piatră? Cum o pot să faci piatră în fine? Am pus tot ce am acum. Poate dacă să ne mai trebuiască și lavă, avem. Eu încerc să mai găsesc niște cupru. Opa! Am văzut cuprul ăla de jos. Ia uite-l. Ce s-a ascuns, mă? Facem armura de cupru. Misiunea de azi este ca să ne facem o armură de cupru și niște unelte puțin mai bune. Acum nu știu unde casa mea. Păreri? Trebuie să luăm pe aici și uite. Aici o să mă fac eu casa. Strică? Din ce acum strică? Furnalei vin cu a, le făcut 5. Mai aici un ăsta și mai pune. Casca. O avem. Haideți la mine acum. La putem să vedem noi. Mai mult noi de piatră. Și data viitoare să ne ducem să iron. M-am uitat și la mesaje să văd dacă m-a trimis cineva mesaje. Încă 5 cupru. Bun, dacă auzi vreau să știi că mă băi una la cap. 5. Mi-am făcut și botoșii Nike 73. Perfect. Perfect. Ne mai trebuie și nouă niște lemn. Deci e perfect. Și dacă vreți să vă abonați, să dați like. Dacă vreți, nu vă oblig. Niște lemn. Facem așa și ne facem și noi de asta. Altă viață. Altă viață. Ia să vedem. Asta și noi. E bună că de câte aia să văd cât a dat de mici. 2. Las că folosesc ăsta, că să mă folosesc toporul mai bine. Ia uite, 2 atac damage, mă. Nici chiar așa. Pune aici lemn. Și așteptăm. Până atunci hai să luăm și niște lemne. Ne facem o mini căsuță. Gata, ne-am pus. Data viitoare încercăm să găsim iron. Ne ducem la Nimax.
Aseară ați văzut că a câștigat FCSB cu Feyenoord 4-3, o minune mari. Mai niște lei, cred că mi-a ajuns pentru căsuță micuță. Ne fac aceea chif frumos rău. Pare să că din pată cât are. Tot doi. Nu se mai uita la cup, să nu vă face niciodată. Da, vreau una din aceasta și retuleam lui înapoi. Gata, acum ne facem o căsuță frumoasă aici. Vreau să fie o minunăție. Ca Cian mergi. A, ce e o minune. Și folosim noi o schemă. Bum. Poate îl luăm data viitoare. Ce fac eu aici? Să nu puț am zis. Ce am făcut? Nici nu sunt dat cu controlul. Am zis că facem, casa o facem. Hai că nu mai am mult și cred că o să murim. Dacă murim mai ne luăm mai timid înapoi. Parcă rămân să mi așa. Zi-mă că unde m-am dus atunci pe aici. Pe bune? Am zis eu că mini căsul. E pui acolo. Totuși nu iese acolo. Faci pe mine un bloc. Lasă-l așa. Deci... Stăm bine aici. Am atâtea pe ziua de azi. Am făcut unelte. Avem o mini căsuță. Cam așa ceva. Data viitoare, dacă ați vrea să ne jucăm, cum vreți voi. Sper că v-a plăcut. Și pa, și pa!